Așa, și oprim. Acum o să facem întoarcerea din 3 mișcări, da? Prima dată, treapta de viteză, 1, volan maxim, stânga, asigurare din spate, din față, semnalul și plecăm. Din ambreiaj, oglinda din dreapta să ajungă pe mijlocul benzii din sensul opus. De ce pe mijlocul benzii din sensul opus? În caz de avem bordură, să nu lovim cu bara. Dreapta, retur, asigurare în ambele părți în permanență, da? Oglinda din stânga, de data asta la axul drumului. La fel să nu lovim bordura din spate, stop, după caz unde este bordura. Acum, volanul maxim, treapta 1, semnal, asigurare din ambele părți. În timpul manevrei, dacă ai loc suficient prin față sau prin spate și vrea să treacă, tu ești obligat să-l lași. Dacă el se oprește și îți face semn sau te blițează, da? Pleci. Atâta timp cât este loc și vrea să treacă, ești obligat să-l lași.